să sun. Și ce ce avunde la un colț de masă să plâng. La un colț de masă cântă. Am ales această piesă a maestrului Mihai Voluntir pentru că ea reflectă viața adevărată a poporului nostru. Drumul pe care a mers Republica Moldova în ultimii 30 de ani a fost total greșit. Toate guvernările ne-au ținut prizonieri ai propriilor lor interese și orgolii. Iar interesul oamenilor de rând nu a fost luat niciodată în serios. Astăzi, noi suntem obligați să schimbăm acest sistem putred și să le redăm oamenilor șansa de a trăi într-o țară dezvoltată și prosperă. Anume, din aceste motive, am decis să candidez pentru funcția de președinte al Republicii Moldova. Eu voi fi președinte pentru oameni de afaceri, pensionari, medici, bugetari, profesori, tineri și toți cetățenii de rând. Însă, eu voi fi dictator pentru cei care au furat, s-au bătut joc și se bat joc de țara noastră în continuare. Voi avea grijă ca toți părinții și toți copiii din țară să trăiască la fel ca părinții și copiii mei. Eu mi-am realizat toate visurile care le-am avut din copilărie și din anii studențești. În afară de unul, dar cel mai important, să fac tot posibil ca oamenii în Republica Moldova să trăiască mai bine. Vă mulțumesc!